Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice. Diabetul este una dintre bolile cu o incidență în continuă creștere, iar România este una dintre țările în care incidența acestei boli este foarte mare, de aproape 12%. Diabetul poate apărea la orice vârstă, atât la adulți cât și la copii, și poate fi cauzat de un stil de viață inadecvat, de obezitate, de oboseală, de stres, de proaste obiceiuri alimentare, iar lista complicațiilor este foarte lungă și foarte gravă. Tocmai de aceea trebuie să vedem cum putem preveni diabetul, iar noi astăzi am vrut să vedem care este ajutorul pe care ne-l poate oferi medicina ayurvedică. Diabetul este o boală metabolică extrem de gravă, care poate genera o serie întreagă de afecțiuni periculoase. Diabetes mellitus, numele științific al bolii, provine de la grecescul diabainen, care înseamnă a trece prin. Se știe că persoanele care se confruntă cu această afecțiune beau multe lichide, fapt care este urmat de o eliminare marcată, ca și cum lichidele ar trece prin persoanele cu diabet. Numele de mellitus, care înseamnă dulce ca mierea în latină, a fost adăugat în denumirea acestei boli pentru că, în tradiția indiană, această afecțiune era numită boala urinii dulci, pentru că persoanele care aveau această afecțiune aveau și o urină dulce care atrăgea furnicile, acesta fiind și modul străvechi de diagnosticare. Așa cum știm, există mai multe tipuri de diabet. Așa după cum știm, diabetul poate să fie de două tipuri: diabetul zaharat de tip 1 sau diabetul insulinodependent, care necesită insulină pentru menținerea glicemiei în limite normale și care de obicei debutează mult mai devreme, deci debutează din perioada adolescenței și continuă pe parcursul vieții, și există așa numitul diabet zaharat de tip 2 sau non-insulinodependent, care în general se instalează pe parcursul vârstei mature spre vârsta a treia, în condițiile în care el poate să fie consecința unui regim de viață disarmonios, de obicei excesele alimentare, stresul, alte boli care sunt asociate, hipertensiune arterială, cardiopatie ischemică, obezitatea. Deci există un buchet din acesta de afecțiuni care în general merg asociate după o anumită vârstă. Genul acesta de diabet, într-o primă fază când se instalează, poate fi controlat cu regimul alimentar. Apoi, dacă regimul alimentar nu este corespunzător, se trece la medicație alopată cu antidiabetice orale, așa se numesc aceste medicamente, deci tablete sau pastile care le luăm, le înghițim și ele urmăresc să mențină nivelul constant al glicemiei. Și în situația în care nici așa, deci asociat regimul alimentar cu tratamentul cu antidiabetice orale, nu reușim să menținem glicemia în limite normale, se recurge la tratamentul cu insulină, deci inclusiv tratamentul diabetului de tip 2 se poate face în faze decompensate, să spunem așa, cu insulină. Deci dacă organismul nu reușește să-și echilibreze singur valorile cu primele metode, ajunge și acesta, dar nu este insulinodependent per primam, adică de la debut. Trebuie să fim atenți la valorile glicemiei, altfel spus, la nivelul glucozei în sânge. Nivelul crescut al glicemiei, al glucozei în sânge, se explică prin faptul că noi ori mâncăm mai mult și asimilăm mai mult de la nivel intestinal, deci facem o absorpție pentru că aportul este foarte mare, sau se poate explica prin faptul că glucoza nu reușește să pătrundă în celule și să ajungă la destinație, adică să își urmeze menirea de a fi un combustibil la nivelul celulelor. Da? Deci există aceste două posibilități care pot să ducă la creșterea glicemiei. Bineînțeles că sunt cauze diferite care determină aceste două situații. În momentul în care aportul nostru alimentar este mărit și aportul de glucide este mărit, automat absorpția intestinală de glucoză este mai mare și atunci nivelul glicemiei crește.
Da? Pentru a doua situație, deficitul de insulină care poate să apară datorită faptului că pancreasul se epuizează datorită acestor excese alimentare, face ca insulina să nu mai fie suficientă pentru cantitatea de glucoză pe care noi o avem și atunci suntem în imposibilitatea de a putea valorifica glucoza pe care noi am absorbit-o. Există și posibilitatea ca receptorii celulari pentru insulină să dezvolte o anumită rezistență față de această insulină și în acel moment insulina respectivă nu mai reușește să-și facă funcție. Este ca și cum am încercat să descuiem o ușă și nu avem cheia potrivită. Da? Pentru că cineva între timp a schimbat broasca și noi nu am fost anunțați de acest lucru. Noi funcționăm tot cu cheia veche. Iată câteva recomandări pentru cei care se confruntă cu această afecțiune. Există foarte multe plante care ne pot ajuta să ținem sub control nivelul glicemiei. De asemenea, stilul de viață și regimul alimentar. Probabil că diabetul este una din bolile în care regimul alimentar are un rol extrem de important. Primul lucru pe care ni-l indică medicul diabetolog în momentul în care noi suferim de această boală este să ne controlăm regimul alimentar și în special aportul de hidrați de carbon sau aportul de glucide, pentru că acestea, indiferent dacă sunt simple sau complexe, în urma proceselor digestive se transformă în glucoză care se absorbe de la nivel intestinal și duc la creșterea glicemiei. Iată ce remedii ne pot ajuta la primele semne ale unei glicemii ceva mai crescute. În momentul în care ne facem un control, ne facem niște analize și avem o glicemie puțin mărită, nu trebuie să intrăm neapărat în panică de la prima asemenea valoare, pentru că trebuie să fim puțin atenți la ce am mâncat cu o seară înainte. Este posibil să fi avut o alimentație mai bogată în glucide, este posibil să fi trecut printr-o perioadă de stres. Este important să ținem câteva zile regim, câteva zile, o săptămână, 2 săptămâni și să mai repetăm această măsurătoare. Dacă și în aceste condiții glicemia noastră tinde să fie mai mare decât valorile normale, este bine să avem grijă, mai multă grijă la regimul alimentar și putem deja din acest moment să apelăm la remediile pe bază de plante. Remediile pe bază de plante acționează prin mai multe mecanisme. Așa cum spuneam că această creștere a glicemiei apare prin mai multe mecanisme, de exemplu un aport exagerat de glucide care duce la creșterea absorpției intestinale a glucozei, există plante care, de exemplu, scad nivelul acesta al absorpției glucozei din intestin în sânge, lucru care este important în condițiile în care aportul de glucide este mai mare. O altă metodă prin care noi putem să corectăm o glicemie mărită este să venim cu plante, de exemplu castravetele amar sau Momordica charantia, care are în compoziția lui un polipeptid P, se numește el polipeptidul P, care are o compoziție și o formulă, o structură foarte asemănătoare cu insulina umană. Genul acesta de insulină vegetală, să-i spunem așa, care se găsește în acest castravete amar, suplinește deficitul nostru de insulină și de asemenea această plantă are ca și efect și scăderea nivelului colesterolului și trigliceridelor care în general însoțesc diabetul. Iată și alte plante medicinale care sunt recomandate în acest caz. O altă plantă care, spuneam de acest mecanism de scădere a absorpției intestinale a glucozei este gudmarul sau Gymnema silvestre, care este una dintre aceste plante care scade această absorpție intestinală a glucozei, care de asemenea are efect de stimulare a celulelor beta-pancreatice care secretă insulină și care de asemenea modifică la bolnavul cu diabet percepția asupra gustului dulce, făcându-l în felul acesta mai puțin dependent de acest dulce. Pentru că
chiar dacă bolnavul respectiv, deci este un paradox, bolnavii de diabet au foarte multă glucoză în sânge, dar pentru că ea nu intră în celule și nu este folosită și de la nivel celular se trimit aceste semnale la nivel de creier, sunt în deficit de energie, dă-mi combustibil, persoana respectivă tinde să mănânce foarte mult dulce, ea tinde să mănânce dulce în continuare în condițiile în care ea are glicemia mare. Deci este un paradox, este clar că undeva ceva nu este în regulă. Alte plante care pot să fie folosite într-un remediu, să spunem, cu efect sinergic pentru ținerea glicemiei sub control este neemul sau Azadirachta indica, care de asemenea are un efect hipoglicemian puternic și un efect foarte puternic antioxidant. O altă plantă pe care putem să o folosim este de asemenea schinduful sau Trigonella phoenum grecum, care se folosește atât în fitoterapia românească cât și în fitoterapia indiană și această plantă ajută foarte mult la scăderea acestei rezistențe periferice a celulelor la insulină. Iată că un asemenea remediu care conține plante care au efecte hipoglicemiante pe mai multe linii și anume scădem absorbția intestinală, scădem rezistența periferică, venim cu un aport de insulină vegetală și stimulăm regenerarea celulelor pancreatice. În felul acesta, cu un asemenea remediu, noi reușim să atingem toate aceste mecanisme prin care apare diabetul și putem să ne ținem în mod armonios glicemia la valori normale. Nu uitați, să previi e mai ușor. Fiți atenți așadar la stilul de viață, la alimentație și mișcare, pentru că sănătatea e mai bună decât toate. Pentru mai multe informații, vă așteptăm pe diferențe-și-esențe.ro și pe pagina noastră de Facebook. Vă mulțumim și vă invităm cu drag să urmăriți și viitoarea ediție a emisiunii noastre. Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice.